Semolina? Și cu asta cu ce se mănâncă? E o mămăligă amestecată la rece din gris. Și stă foarte bine în cârlig. E nu pică, poți să dai cu un cât de greu. Cât de greu. Acolo rămâne. Bine, boss. Uite, boss. Uite, boss. Cărașei. E distant, tata. Salutare, dragi pescari! Bine v-am găsit pe canalul de YouTube Zi de Zi Fishing Channel. Eu sunt Dragomir Mihai și astăzi o să vă prezint o nouă rețetă de mămăligă care a început să aibă destulă anvergură la noi aici în județ. Este vorba de semolină sau mămăligă amestecată la rece din Griș. Este o denumire importată, numele de semolină. Este mămăligă din Griș amestecată cu apă la rece. O rețetă destul de simplă, foarte eficientă și care se pregătește foarte ușor. Nu este mare secret, dar am dorit să-l împărtășesc cu voi. Și prima dată vreau să vă arăt și ceva imagini din timpul unor partide de pescuit cu ea, ca să arăt cum le și testez, nu doar atunci când dau o rețetă pe canalul de YouTube, este doar ca să vă ocup timpul, ci vreau să vă prezint ceva folositor. Pește, vezi? Da. Vă recomand să folosiți și un set de cârlige foarte bune la această rețetă, pentru că la această rețetă ne necesită o înțepare mult mai rapidă. Textura semolinei fiind foarte elastică, cârligul trebuie să aibă niște calități mult mai superioare decât celelalte cârlige de pe piață. Eu pot decât să fac o recomandare pe care o folosesc eu, nu este vorba de reclamă la nimeni, ci este acest tip de cârlige. Cred că se vede destul de bine. După cum vă spuneam, ingredientul principal este grisul. Se află în casele noastre ale tuturor. Este destul de ieftin de cumpărat și atunci rețeta noastră este mult mai simplă de pregătit pentru că este la îndemâna noastră. Deci adăugăm într-o cană, într-un orice recipient, undeva la jumătate de cană de gris, după cum vedeți. Eu adaug un pic de colorant alimentar ca să-i dea o culoare mai accentuată de galben. Asta o le pun din ochi, mă refer la colorantul alimentar. Și după aceea, ca de obicei, eu folosesc vanilie, pe care o să o adaug ulterior. Am avut o mare dilemă cu ce să amestec ca să fie prezentarea mult mai frumoasă. Nu am bețișoare chinezești, nu am nimica. Folosim șurubelnița tipic românească pe care o avem în casă. Este în casa noastră la toți și atunci e mai ușor de utilizat. Am curățat-o înainte. Amestecăm colorantul alimentar cu grisul. Acum începem să adăugăm și apă. Ia uitați cum s-a colorat. Destul de rapid. Eu apă, vedeți, am folosit gen, ca să zicem ca o măsură, e un deget de apă pe fundul cănii. Dacă ulterior va fi nevoie, o să mai adăugăm. Nu este ceva complicat, nu necesită prea mare efort, ci doar că trebuie adăugată apa treptat. În cazul că adăugați prea multă apă dintr-o dată, aveți posibilitatea să mai adăugați și gris după aceea. O să vă zic că am avut și plăcerea cu această semolină,
cu această mămăligă, să prind și ciortan la 800-900 de grame, în baraj la Drăgășani. După ce am testat-o la pitici, cum îi spunem noi, la zona de pescuit, și merge excelent la babușcă, la caras, pentru că am prieteni care au prins cu ea carași frumoși, și atunci pot să o recomand cu toată încrederea, mai ales la caras și babușcă, pentru că ciortanul, ați văzut de multe ori, crapul este mai mofturos, de multe ori nici mămăliga nu-i place. Și atunci pot să zic cu tărie și cu toată încrederea că este foarte ok să o folosim la babușcă și caras. Mestecăm în continuu ca la mămăligă, până îi facem elasticitatea pe care o dorim noi. Încă aici nu este ce trebuie. Mai adăugăm apă și mestecăm în continuare. Da, mă, dăm la semolină. Deci mestecăm. Foarte important să obținem o textură moale și pe care noi ne dorim. Să punem și ultima picătură de apă. Deci v-am zis, un deget de apă eu am pus. Să vedem dacă este de ajuns la ce îmi doresc eu să iasă. Vă garantez că la fiecare lansare pe care o să o aveți, nu o să pice din cârlig, nici la distanțe foarte mari. Încă mai trebuie apă, chiar dacă este destul de elastică. Am mai pus încă, să zic, aici avem 100 de grame de apă, dar ca să vă fie simplu, un deget. Nu stăm acum să le măsurăm milimetric, le facem ochiometric. Pe sistemul românesc ne descurcăm dacă nu avem tot ce ne trebuie la îndemână. Iar singurul lucru de care să nu uitați și vă recomand este tot timpul să vă luați o cârpă după voi, pentru că de obicei eu uit, recunosc, și tot timpul nu mai... Și foarte important, vă rog să vă luați gunoaiele acasă, pentru că sunt foarte multe gunoaie lăsate de noi pescarii pe bălți și de fiecare dată, în fiecare videoclip când am avut posibilitatea, promovez și încurajez să fie lăsată curățenie pe locurile de pescuit, pe bălți, pentru că iubim și respectăm natura, pentru că suntem pescari, pentru că suntem oameni și pentru că putem și e gratuit. Ia uitați, când ea este gata, o să coboare singură din cană. Dar va fi și foarte elastică. Semolina. Da, las-o acum. Dai, mai, hai. Uite, semolina. Mai adaugi un pic de gris și o amestecăm între palme. Până nu se mai lipește deloc. Și acum este ce trebuie, uitați. Semolina când lipește, nimic nu o dezlipește.
nici de pe cârlig. Iată așa textură frumoasă are.